Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz de tú. Credeți că e bine să stați așa cu copilul în stradă? Mă întreb. Ce mă, ce mă? Îmi ba pula în măta cât de nesimțit ești, mă. Putu-te în cur de jec. Pula în măta. Fac pula în stația aia și aia după aia ți-o bași pe gât, retardule. Pula mea de nesimțit ce... Aspersoare și microaspersoare, ciuperci de picurare, țevi de polietilena, fitting-uri pentru conexiuni și la Ia uite, ia uite și pe ăsta, să-mi bă, pula. Ce aveți, bă, asta zici că sunteți putuți în cap, bă, mâncavași. Ia uite, te întorci așa, sunt rău, te întorci ca un... Ești rău. Ești rău, mă.